Bună seara, dragi ascultători! Suntem din nou la Radio Da, la emisiunea Din grijă pentru tine. Sunt Marina Fluierașu și vom petrece împreună o parte din seara aceasta frumoasă de luni. Am considerat că este potrivit să începem săptămâna cu voie bună, cu muzică în vers românesc. Împreună cu Ștefan, Costin, Zamfir, Ignat, invitatul meu de joi seara și, așa cum v-am promis, îl avem din nou alături de noi, de data aceasta în studio, însoțit de chitara lui minunată, pictată cu un soare, cu flori și cu mare. Pentru cei care nu ne-au ascultat joi, podcastul îl puteți găsi pe site-ul nostru www.radioda.ro, dar ca să fiu sigură că știm cu cine discutăm, voi face o scurtă prezentare. S-a născut la Suceava și a crescut pe unde a fost să fie, cum mărturisește chiar el. Gura Humorului, Câmpul Lung, Milano și Cluj și a poposit într-o destinație actuală la poalele Bucureștiului, în orașul Otopeni. A locuit 10 ani în Italia alături de mama sa, unde a studiat, a lucrat și acolo a luat parte pentru prima oară cu acțiunile de voluntariat. Acolo a descoperit că se poate mai mult și că se poate mai bine și s-a gândit să revină cu această credință aici, în România. Și din atâta bucurie i-am compus o poezie. Ștefan, Costin, Zamfir, Ignat, din România a plecat. Să fie 10 ani în urmă, dar nu se duse fără urmă, ci se întoarse în a sa țară să facă România clară. E tânăr, este curajos, visează și cântă frumos și bunul care e o minune e că e plin de viziune. Bună seara, Ștefan! Bună seara, Marina! Mă bucur tare mult că ești alături de noi aici în studio, cu ochii albaștri la purtător și cu ochii mei verzi la purtător și o cămașă roșie, așa ca sufletul nostru românesc. Și pentru început te invit să povestim puțin pentru cei care nu au ascultat emisiunea de joi. Cum s-a întâmplat să ajungi în Italia și de ce te-ai întors înapoi în România? M-am născut acum 25 de ani la Suceava. Așa. Pe o vreme frumoasă, aș zice eu. Și părinții mei, mama mea fiind profesoară, iar tatăl meu comerciant, avea câteva magazinuțe, făceau ei chiar o poveste foarte interesantă. Când eram eu mic, au început ei să dezvolte un business, luau semințe din piață, apoi le băgau în cuptorul de la ragaz cu niște sare, le puneau în punguțe și le duceau la magazinele prietenilor să le vândă. Și când ei le vindeau, primeau banii pe ele. Și de la chestia asta s-a ajuns la un business foarte serios, în care erau angajați care lucrau aproape 24 din 24, făceau semințe și așa mai departe. S-a întâmplat ce s-a întâmplat, la un moment dat s-au despărțit, când eu încă eram destul de mic, și ambii au plecat în Italia, dar pe drumuri diferite. Am mers la școală în țară, primii 4 ani de zile, clasele 1-4, am locuit cu bunicii mei, desigur, care m-au crescut și m-au ajutat extraordinar de mult, văzându-mi părinții în vacanțe, în principal. Iar apoi, la vârsta de 10 ani, mama m-a luat cu ea în Italia. Așa am ajuns eu pe acele meleaguri, unde am cunoscut oameni foarte frumoși, unde am avut o groază de experiențe și unde am învățat, desigur, la școală, în primul rând, limba italiană, cultura italiană, și am avut posibilitatea acolo și să lucrez și să fac voluntariat, dar una dintre chestiile cele mai interesante a fost faptul că acolo am învățat eu să dansez pe muzică populară. Acolo am învățat eu, la o vârstă de 13, 14, 15 ani, despre cultura românească, despre tradițiile noastre. Astfel încât, în perioada respectivă, mama mea înființase un ONG care se numește IHTIS și care încă activează în Italia, iar noi eram un grup de 15-20 de tineri de la 14 la 20 și ceva de ani și toți învățam să dansăm dansuri populare și mergeam prin Italia, făceam spectacole, făceam șezători, colinde. Șezători în Italia. Șezători în Italia, da, șezători maramureșene. Deci a fost o experiență deosebită și foarte bogată în multe. Și cum te-ai întors în România? Cum m-am întors în România? Păi am decis să mă întorc în România și din context, așa s-au întâmplat lucrurile, dar
Pe tot traseul meu, cât am locuit în Italia, în fiecare vacanță am venit în țară. Așa simțeam eu că trebuie să mă întorc, că mi-era dor să mă întorc acasă. Astfel încât tranziția și întoarcerea a fost o chestie firească și destul de la sine înțeleasă, atât pentru mine cât și pentru părinții mei, care, vă dați seama, inițial nu erau chiar atât de acord să plec de lângă ei la vârsta de 18 ani, 19 ani câți aveam atunci. Și întorcându-mă în țară, chiar m-am întors în timp ce eu trebuia să fac clasa 12. Deci după ce am studiat în Italia, m-am întors, da, și am făcut doar clasa 12 în țară, am reușit să iau bacul și mai departe am mers la facultate în Cluj-Napoca, pentru că am simțit că ăla este un oraș care îmi permite să mă dezvolt, să cunosc oameni frumoși, să învăț lucruri minunate și chiar așa a fost. Deci te-ai întors acasă, deși ai fi putut să stai în niște condiții extraordinare acolo. Te-ai întors aici unde... Cum ți-a fost? Ți-a fost ușor? Ți-a fost greu? Cel mai important lucru este că m-am întors cu alți ochi, cu altă mentalitate, cu o nouă perspectivă. Astfel încât chiar dacă vedeam zilnic lucruri care nu mi se păreau firești, nu mi se păreau de bun gust, nu mă lăsam demoralizat de lucrul ăsta, ci eram doritor să învârt un pic rotița pentru a face lucrurile să se schimbe spre ceea ce eu consider că este mai bine. Și în direcția asta, pașii pe care i-ai făcut au fost? În direcția asta am avut mai multe activități. Prima a fost să construim coșuri de gunoi pentru niște parcuri care nu aveau coșuri de gunoi. O altă direcție a fost să luptăm contra gropii de gunoi de pe Mestecăniș. Au tăiat un vârf de deal și au construit o groapă în el printr-un studiu de fezabilitate falsificat. Astăzi există un proces pe rol și Consiliul Județean probabil va trebui să dea curând milioane de euro înapoi la Uniunea Europeană, dar nu este o chestie aberantă care nu merită pur și simplu. Deci, în primul rând, deșeurile trebuie reciclate, dar nu le zvârlim pe toate într-o groapă, pentru că nu funcționează așa. Și asta ca să nu intrăm în termenii tehnici, da, de ce acel proiect este practic, birocratic vorbind, ilegal. Iar asta o stabilește de 4-5 ani de zile tribunalul. Da, asta e o problemă peste tot, din păcate, dar ușor se îndreaptă lucrurile. În anul 2020 ai candidat pentru Camera Deputaților la alegerile parlamentare pentru circumscripția județului Suceava. Așa este. Cum așa? Mi-am dat seama că nu mă reprezintă nimeni. Chiar dacă am avut oportunitatea de a activa politic, fără a fi totuși vreodată membru în vreun partid, din perspectiva faptului în care sunt expert electoral, președinte la secția de vot, ceea ce nu îmi permite să fiu și membru de partid, mi-am dat seama că activitatea într-o astfel de organizație nu mă încântă foarte tare, ca să nu intrăm foarte mult în detalii, da? Astfel încât, văzând că pur și simplu nu am cu cine să votez, da? Având totuși un spirit civic deosebit, nu mi se părea corect să-mi anulez votul, cum a trebuit să fac, spre exemplu, la alegerile prezidențiale, când trebuia să aleg între Klaus Iohannis, da, un președinte care este anticonstituțional și care este contra unor partide, când ar trebui pur și simplu el să fie balansul între partide, și Viorica Dăncilă, care, Dumnezeu să mă ierte, înțelegi, are multe lipsuri, dar măcar ea părea să aibă suflet, știi? Klaus Iohannis, în schimb, nu părea să aibă suflet, părea să aibă ceva din alte lucruri, știi? E mult prea de lemn, nu mi se pare că reprezenta nimic din ceea ce este românesc, știi? Iar, din păcate, Dăncilă reprezenta pentru mine ceea ce este românesc, dar nu prea este frumos și s-a întâmplat în ultimii ani de zile, astfel încât atunci a fost o decizie tragică. Răul mai puțin rău. Da, a fost o decizie tragică de a-mi anula votul și am zis că nu mai vreau să fac acest lucru și ce pot eu să fac? Și zic, ok, dacă nu mă reprezintă nimeni, să mă reprezint eu, da? Poate sunt și alții care nu sunt reprezentați și de acest lucru suntem siguri, pentru că jumătate din țară nu iese la vot. Și am zis că hai să facem pasul ăsta, dacă tot am trecut printr-o facultate pe domeniu, la Cluj, Facultatea de Științe Politice, Administrație Publică și Comunicare, într-un program de leadership al sectorului public.
ceea ce mi-a permis, am avut niște profesori extraordinari și este o școală fabuloasă, mi-a permis să deprind și un pic de politică și un pic de administrație și un pic de management, astfel încât am zis că ok, am învățat teoria, hai să vedem practica. Ce se întâmplă de fapt pe teren? Ce trebuie să faci ca să candidezi? Te mănâncă cineva? Ce piedici sunt? Ce obstacole? Deci te arestează ăștia dacă ce să fac ca să mă votez pe mine? Astfel încât i-am spus soției mele, măi, eu vreau să mă duc să candidez. Și a fost extraordinar de încântată. Zic, ok, bine, mergem. Super tare. Și astfel încât am plecat la drum cu soția mea și cu bebelușul care în perioada respectivă tocmai împlinea 1 an de zile. Și am ajuns la Câmpul Moldovenesc, ne-am documentat pe parcurs ce trebuie să facem ca să candidăm. Mai aveam 2 săptămâni până când era data limită pentru depunerea candidaturilor. Aveam nevoie în primul rând să strângem 3000 și ceva de semnături pentru a putea apărea pe buletinele de vot. Printr-un simplu calcul matematic pe care tatăl meu foarte pragmatic mi l-a demonstrat, mi l-a spus, aveam nevoie de 200 de semnături pe zi. Adică eu zilnic trebuia să strâng 200 de semnături timp de o săptămână. Din păcate sau din fericire, 200 de semnături n-am reușit să le strâng niciodată. Adică mereu când mergeam la strâns de semnături și în zilele bune și în ale rele, strângeam între 130 și 180 de semnături în zilele cele mai bune. Asta mergând de dimineață până seara, prin diferite orașe, cu un discurs, domnilor, ăsta sunt, asta vreau să fac. Și cum funcționa asta? Adică plecați dimineața și vă duceați? Plecam dimineața cu mașina și mergeam într-un oraș, în centru de obicei, într-o zonă cât mai populată, și începeam să opresc oamenii pe stradă. Adică oamenii mergeau, au spus că bună ziua, eu sunt Ștefan Costin, vreau să candidez ca independent la alegerile parlamentare. Iar acolo deja pe fața oamenilor puteai să vezi un pic de nedumerire sau mirare sau surpriză, adică emoțiile oamenilor erau foarte diferite între ele și mai ales și ceea ce transmiteau după aia. Ce vrei tu să faci, măi băiete? Sau du-te măi de aici cu politica ta. E și foarte impunător așa tu. La o primă vedere. Absolut, pentru că lumea nu este obișnuită să fie scoasă din context așa deodată, da. Știi? Mai ales că eu nici nu arătam ca un politician. Ok, deseori eram elegant, desigur, cu cămașă, cu toate alea, dar și cu chitara în spate sau cu bebelușul Iordan, foarte tânăr, desigur. Și vrei să faci politică. Dar, ce să zic, am întâlnit oameni foarte diferiți, oameni foarte buni, oameni foarte răi, unii din păcate. Ca peste tot. Foarte contrariați de acest lucru, dar și oameni care m-au susținut foarte mult. Pe scurt, în ultimele zile, după un lung traseu prin Bucovina și, desigur, o oboseală atât fizică cât și psihologică, destul de... Acută, îți mulțumesc frumos pentru adjectiv. Mai aveam 3-4 zile și strânsesem undeva la 1800-1700 de semnături. Și am făcut un post pe Facebook și pe Instagram, măi, ăștia suntem, asta facem, atât am reușit, matematica ne spune că nu o să reușim să candidăm pentru că nu vom strânge suficient de semnături. Iar în acea situație, mai mulți oameni și, să știi, atât dintre prietenii mei, cât și dintre oamenii care îi cunoscusem în timpul perioadei de strâns semnături, în primele zile, au venit cu mine și cot la cot am început să strângem semnăturile. Nu mai eram eu cu 1-2 prieteni, ci eram 7, 8, 10 persoane. Exact. Și în ultimele zile am stat în principal în centrul Sucevei, unde am cântat la chitară, cocoțat pe un stâlp, iar prietenii mei în jurul meu strângeau semnături. Bună ziua, avem și noi un tânăr care dorește să candideze independent la alegerile parlamentare. Păi și cine-i băiatul ăsta? Uitați-l acolo, cântă la chitară. E pe stâlp. Și o astfel de ieșire din context, pentru că în primul rând nu mă prezentam ca un politician oarecare care asta face și vorbește politicineză. Nu, eram un tânăr cu idealuri care dorește să schimbe lucrurile, știi? Dorește să arate că se poate. Ei bine, am strâns acele semnături și m-am prezentat la sediul circumscripției electorale județene cu o valiză plină de semnături, vă dați seama, și cu niște dosare. Deci ca să poți candida trebuie să ai 4 dosare cu șină, toate identice. Care conțin ce?
care conțin diferite documente ale tale, procese verbale, cazierul și așa mai departe, dar 4 copii. Ok, te duci cu 4 copii. A fost foarte frumos pentru că toată perioada campaniei am purtat o pălărie, un joben albastru. Pălăria din poză, dragi ascultători. Iar cei de acolo au rămas stupefiați când am intrat eu cu pălăria, cu chitara și cu o valiză la mine. Am pus valiza pe masă, le-am spus că, domnilor, eu doresc să candidez. Cred că aici am toate documentele necesare, am citit legea, cam asta ar trebui să fie. Vă rog frumos să-mi confirmați dacă e totul bine. Dacă... Am lăsat documentele acolo, mi-au spus că mă anunță ei și mai aveam și niște semnături electronice, strânse online. Și le-am spus, domnilor, cum doriți să vă aduc aceste semnături digitale? În ce format? S-au uitat unii la ceilalți, s-au gândit așa ei într-un norișor din capul lor unde s-a văzut că nu era nimic și au spus că vom consulta legea, iar apoi vă vom anunța. Îmi place răspunsul ăsta. Domnilor, dumneavoastră sunteți acolo, autoritate, dacă dumneavoastră nu știți care e procesul, ce trebuie făcut, e cel puțin trist. Astfel încât seara am exportat fișierele respective într-o grămadă de formate, să le aibă în oricum le-ar vrea ei, acolo le aveau în toate formele, câte o persoană pe pagină, cu un tabel complet și era frumos că lumea și semna pe telefon, știi, cu degetul făcea o semnătură pe telefon, era totul complet și frumos. Le-am dus semnăturile digitale, mi-au spus că, da, domnul, da, nu-i nevoie, că suficiente alea fizice de acolo. Băi, domnule, oamenii au semnat pentru mine, dar am strâns semnături, vă rog frumos să le luați și să le... Da, bine, a luat stick-ul USB și n-am mai făcut nimic cu semnăturile alea, adică la final, pe dosar, nu eram cu dacă ai insistat. Așa. Iar apoi a început perioada de campanie politică propriu-zisă, unde, desigur, eu aveam câteva teorii învățate la facultate și ceva experiență personală din sectorul ONG, de pe partea civică. Dar la fel, e secretul, până la urmă, chestia de bază, din punctul meu de vedere, este conexiunea cu persoanele 1 la 1. Aceasta este ceva ce nu poate fi contracarată, sau nu a fost încă contracarată, de nicio altfel de acțiune, pentru că să te întâlnești cu omul, să-l privești ochi în ochi și să discuți cu el, este incomparabil. Astfel încât am luat la pas județul Suceava și chestia cea mai frumoasă este că am descoperit o grămadă de oameni și de locuri despre care cu siguranță nu știam nimic și fără această experiență nici nu aș fi știut. Frumos a fost faptul că am mers peste tot. Am mers pe fiecare deal, în fiecare sat, la graniță, pe munte, în sate, în orașe, cât de mult am putut eu într-o lună de zile. Pentru că timpul, desigur, era foarte scurt. Și pe pandemie, îți dai seama, oamenii erau destul de, cum să spunem, destul de... Reticenți, îți mulțumesc. Eu sunt curioasă în zonele astea rurale, cum reacționau oamenii. Adică tu te duceai din poartă în poartă și le spuneai, bună ziua, eu sunt Ștefan și vreau să mă votați. Da, nu le spuneam că vreau să mă voteze, pur și simplu mă prezentam, le spuneam ideile mele, nu le ceream direct votul, nu era o negociere, chiar dacă se știe că de multe ori se ajungea la asta. Nu de multe ori, dar uneori. Dar mie ce-mi iese? Dar mie ce-mi dai? Știi? Îmi dai 10 lei că te voteze, că mă pot să fac asta, scând la chitară dacă 10 lei sau o găleată sau o pungă de făină sau... Cam așa. Pentru că sunt obișnuiți, din păcate. Dar în același timp au fost și oameni extraordinar de bucuroși de chestia asta. De exemplu, citiseră despre mine în ziar, știi, și mi-au spus: wow, tocmai am citit despre tine în Monitorul de Suceava, nu vine să cred că te văd aici la mine în fața curții, la Cârlibaba. Și a fost o experiență foarte frumoasă, foarte constructivă. Am învățat care sunt barierele impuse de birocrația românească, multe lucruri care nu erau conforme cu ceea ce spune legea, dar încet am trecut peste toate, iar în ziua alegerilor am reușit să strângem 1250 de semnături.
eu sunt pasionat de muzică, dar nu am avut niciodată un concert cu 1200 și ceva de persoane. Și am cântat și la Electric Castle și nici acolo nu erau câteva sute, ok, nu erau așa. E o chestie care m-a umplut de bucurie, dar desigur, pentru a avea un loc în Parlament aveam nevoie de 15-20 de mii de voturi, da? Deci un număr mare, depinde ce sistem de comparație folosim. Pentru că dacă punctul nostru de reper este cele 15-20 de mii de voturi, a fost un faliment total, adică mai degrabă... Colegul nostru Gabi ne face cu mâna de la geam. Dar dacă privim asta dintr-o perspectivă a ceea ce am învățat eu pe traseu, a oamenilor pe care i-am cunoscut, a lucrurilor pe care le-am făcut, și sunt convins că am și făcut mulți oameni să se simtă bine, adică cântând în Vatra Dornei și tot așa discutând cu oamenii. La un moment dat o bătrânică mi-a spus că băiete, ție frig, nu stai aici, așteaptă-mă că mă întorc imediat, și s-a dus până acasă, mi-a adus niște șosete. Elena. Șosete, o tanti, a fost foarte drăguț, deci a fost ceva minunat. Și au fost multe experiențe de tipul ăsta care desigur m-au ajutat să cresc. Am avut și momente de totală depresie, în care nu mai eram capabil să fac nimic, devenisem complet apatic, pentru că psihologic, emoțional, desigur, și fizic este complicat. Carusel, ce ai făcut tu într-un timp atât de scurt. Exact. Dar în momentele alea, desigur, am avut alături de mine pe soția mea și pe prietenii mei care, de exemplu, soluția lor a fost să mă ia cu forța, să mă ducă în centrul orașului, să-mi dea chitara în mână și să mă oblige să cânt. Cel mai bun antidot. Cel mai bun antidot, da. Și cântând s-au adunat oameni, ne-am bucurat un pic și mi-a trecut și am putut să mergem mai departe. Bine, acum nu avem nevoie de un antidot, dar te-aș pune și eu să iei chitara și să ne cânti ceva, dacă vrei. Și după mai povestim. Noi, ca tineri, avem multe speranțe, multe idealuri și am vrea, sau vrem, sau nu, corect este aspirăm să fim mai liberi. Dacă vrem o societate care să ne satisfacă, am iubit când protestăm și protestul ne-ar fi artă. Acțiunea este calea, nu lăsată pe altă dată. Fă tu ce nu poate nimeni, hai și schimba țării soartă. Căci noi vrem libertate. Vrem iubire, pace în lume, nu război. Noi vrem libertate, într-o țară plină cu valori. Dar zi-mi de ce să fim un cancer pentru un întreg ecosistem, când putem fi antidotul, căci rețeta o avem. Sistemul e o baricadă dacă noi nu-l regândim. Educația e harta, de la ea trebuie să pornim. N-o să-i lăsăm să taie pădurea, băi, n-o să-i lăsăm să facă ce vor, căci de noi depind copii și al planetei viitor. E un pericol iminent, fără soluții aparente, dar eu cred în omenie, într-un global dezarmament. Dar dacă n-aș fi și artist, toată ziua aș fi tristă. N-aș ști ce să fac și cum ca să pot să mai rezist. Dacă n-aș fi politician, aș face muzica degeaba, dar vreau energie verde și să legalizez. Căci noi vrem libertate. Vrem iubire, pace în lume, nu război. Noi vrem libertate, într-o țară plină cu valori. Căci mie-mi pasă de animale, de natură și de tot. Eu chiar simt de data asta, crucea țării trebuie să o port. Țara asta e cufundată și cumva trebuie să o scot. Fac un gest de omenie și acum o să ies la vot. Căci noi vrem libertate, v-am zis,
Vrem iubire, pace în lume, nu război, nu război. Noi vrem libertate, vrem libertate, într-o țară plină, plină cu valori. Dacă coborât am pe planetă să aducă ceva mai bun, unii zic că nu se poate și că sunt doar un nebun. Tu acceptă-te pe tine și acceptă-i pe ceilalți. Până la urmă pe planetă suntem toți refugiați care vor libertate. Vor iubire, pace în lume, nu război, nu război. Ei vor libertate, vor libertate, într-o țară plină, plină cu valori. Și eu vreau libertate și toată lumea vrea libertate și tu ai spus la un moment dat că ești un tânăr român și vreau să-mi trăiesc restul vieții mele în România. De asemenea, vreau să-mi dezvolt cariera muzicală și să-mi pot crește copilașul de 11 luni în această țară. Însă, așa cum stau lucrurile azi, este înfricoșător. Cum așa? Îmi doresc ca copilul meu să poată să crească cât mai liber de limitările și barierele pe care noi, deseori prin societatea în care trăim, ni le autoimpunem. Aș dori ca copilul meu să poată să crească într-un loc în care aerul este curat, respirabil, în care apa din râuri sau din mare este curată, este potabilă. Mi-aș dori ca el când merge pe drum să nu vadă atât de multe gunoaie sau dacă oricum le vede, sunt convins că printr-un bun exemplu le va și ridica și de asemenea va face el diferența. Știi, ne-am gândit ce am putea noi face ca să devenim mai responsabili, mai buni. Ce am putea noi face pentru țară. De la început, de când ne-am cunoscut, am înființat un ONG, am făcut diferite activități pentru o societate mai colorată, mai bună. Și zic că, măi, un copil, înțelegi, poate să facă diferența atât pentru noi cât și pentru țară. Mulți spun că, măi, cum să faci un copil în zilele noastre considerând situația care este? Și voi ați făcut asta și sunteți foarte tineri și incredibil de curajoși. Au și ei dreptate, dar în același timp, dacă nu facem copii care să fie mai buni, mai deștepți ca noi, care să facă diferența, atunci e greu să mai evoluăm. Și un alt obstacol este, din punctul meu de vedere, sistemul de învățământ prin care copiii trebuie să treacă. O școală care deseori îți limitează creativitatea, îți limitează expresivitatea, nu îți permite să te cunoști, ci doar te obligă să intri în niște tipare, în niște standarde cu care eu personal nu sunt mereu de acord. Și desigur, există profesori minunați la noi, dar cadrul în sine nu le permite, din păcate, nici lor să fie profesorii care și-ar dori să fie. Uite, dacă tu ai avea puterea să schimbi ceva în sistemul de învățământ, ce-ai schimba? Consider că avem nevoie de mai mulți profesori mai bine pregătiți. Clasele au un număr foarte mare de elevi, ceea ce fizic nu permite profesorilor să se dedice cu adevărat fiecăruia dintre ei. Profesorii, la rândul lor, au nevoie de traininguri pentru a se putea adapta și pentru a-și adapta materia și curicula la realitatea zilelor noastre. Din păcate, ei nu au prea multă libertate acolo și curicula în sine, adică ceea ce învață copiii la școală, este extraordinar de învechit și deseori irelevant pentru prezent, dar de foarte multe ori irelevant pentru viitor. Noi, când construim ceea ce copiii noștri învață astăzi la școală, trebuie să ne gândim la ceea ce le va fi lor de folos în viitor. Considerăm problemele pe care le avem astăzi, care vor fi mâine și de ce au nevoie copiii noștri ca să le rezolve. Iar apoi școlile, mergând mai departe, școlile sunt mult prea standardizate, tipizate. Școlile pot deveni ca un fel de centru comunitar în care să se implice toată lumea. Adică avem un oraș, fie el un sat, firmele pot fi parteneri ai școlii.
nu dând neapărat bani, dar, desigur, și partea financiară este indispensabilă, dar oferind tinerilor internship-uri, da? Să facă voluntariat, să lucreze într-o firmă, să primească niște bănuți. Avem școli care nu au băi, care nu au săli de calculatoare. Da? Este pentru un director care are cunoștințele să fie director în secolul nostru, este foarte ușor să scrie unei companii mari, unei multinaționale, oricărei multinaționale: domnilor, nu avem calculatoare în școala noastră. Și dacă directorul scrie 10 mail-uri, va primi cel puțin un răspuns înapoi și peste 2 săptămâni calculatoarele de care școala are nevoie. Dar pentru asta profesorii și directorii au nevoie și ei să-și iasă din cutia lor și să devină un pic mai creativi și un pic mai să interacționeze cu mediul din jurul școlii. Puțină inițiativă. Absolut. O altă chestie foarte interesantă pentru sistemul educațional pe care îmi doresc să o implementez este procesul de bugetare participativă în școli. Adică o parte infimă, dar mică din bugetul școlii să fie direcționată către nevoile pe care elevii le pun în față. Adică luăm elevii, le dăm un buget, faceți proiecte, da? Tinerii vor face proiecte cu ajutorul profesorilor. Ce vreți la școală? Vrem o mașină de cafea, vrem calculatoare noi, vrem niște bănci, vrem să plantăm niște copaci, vrem o grădină, orice își pot dori ei. Iar apoi tot ei să și voteze proiectele care le plac cel mai mult. Și deja introducem într-o perspectivă în care ei înțeleg cât de valoros este votul lor. Pentru că e greu să înțelegi cât de mult valorează votul tău din 10 milioane de voturi. Dar este mult mai simplu întâi să înțelegi cât de mult valorează votul tău din ăia 200 de elevi de la școală și cum votul tău poate face diferența spre a avea ceea ce consideri tu că ai nevoie, fie ea o bancă sau un copac. Și asta invită și la implicare. Și cred că e nevoie de asta. Și le dezvoltă și competențele de a dezvolta proiecte, de a scrie, de a face pentru prima dată un buget, lucru pe care în general nu îl vei face în decursul școlii. Nu prea se face deloc, doar dacă e o facultate cu specific, dar în rest... Cu atât mai puțin la liceu sau în școlile mici. Dar astea, pentru copii, sunt jocuri. Ei se pot juca făcând lucrul ăsta și îl pot face cu deosebită plăcere. Mă gândeam acum că ar fi extraordinar pentru că oferă soluții pentru viitor. Adică dacă nu reușești să faci ceva, există posibilitatea de a face chiar tu. Și asta îți deschide un nou orizont, ce spui tu. Absolut. Să iei inițiativa și să faci lucruri. Și școala e... Deci, oamenii sunt cea mai importantă resursă a unei țări. Acest lucru este indiscutabil. Și ar trebui să fie prioritatea principală a oricărei țări să educe oamenii și să-i ajute să-și crească calitatea propriei vieți. Și desigur a comunității, pentru că e o chestie care merge în simbioză, în sinergie. Da. Eu zic să ne mai cânti ceva. Tu ce zici? Sunt de acord. Son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasor. Eu cred în oameni, cred în iubire. Frumoasa mea, nu pleca, stai în țara ta. Eu cred în oameni, cred în iubire, cred în România mea. E țara noastră, e țara noastră. Frumoasa mea, nu pleca, stai în țara ta. Că-i țara noastră, bă, e țara mea. Doar noi o putem salva. Ăsta-i un strigăt de disperare. Frumoasa mea, nu pleca, stai în țara ta. Ăsta-i
un strigăt de disperare, unde jur că o voi salva. Ne-au luat trecutul, vor viitorul, frumoasa mea nu pleca, stai în țara ta. Ne-au luat trecutul, nu viitorul, până aici ne-am săturat. Că România n-are viziune, frumoasa mea nu pleca, stai în țara ta. Că România n-are viziune, dar tu i-o poți da pe a ta. Că România, băi, n-are viziune, dar tu i-o vei da pe a ta. Cu tirania s-a terminat, frumoasa mea nu pleca, stai în țara ta. Cu tirania s-a terminat, Românie, dă-ți restart. Cu tirania s-a terminat, iar eu îți dau viziunea mea ție și te întreb dacă ar fi să fii ales să poți să schimbi ceva la nivel mare, care ar fi obiectivele tale? Dacă aș putea să schimb ceva, și voi putea, și pot să schimb ceva, aș alege la nivel global un complet dezarmament. Mi se pare mult prea ignorant, prea prostesc, ca o societate civilizată, cum ne considerăm noi astăzi, să investim atât de mulți bani în armament și în metode de a face război, de a ne ataca și de a ne distruge unii pe alții. Mi se pare o chestie care pentru mine este de neînțeles, este de asemenea o chestie de domeniul trecutului, da? Timpurile trec, se schimbă, oamenii evoluează. Deci, discutând cu directorul de la Patriro, un institut pentru pace de la Cluj, ne-a arătat cum, dintr-o parte infimă a bugetului pe care America îl alocă Ministerului Apărării, putem rezolva în foarte scurt timp problema foametei în lume și puterea schimbărilor climatice. Deci cu o parte infimă din acel buget catastrofic de mare, putem rezolva toate aceste probleme. Și la noi în țară este exact același lucru. Și din punctul meu de vedere este și o piesă de teatru scrisă de George Ciprian, se numește Nae Nicolae, foarte frumoasă, iar nu vreau să vă spun povestea, dar acolo este acest prinț care decide că în regatul lui, când devine rege, decide că, băi, n-are rost treaba asta cu armamentul, haideți să o dăm încolo. Și toți soldații s-au reprofilat, au devenit profesori. Și până la urmă societății nu-i plăcea, era prea liniște și au decis cumva să le elimine. Și au chemat un prinț din altă țară. Vine prințul, tânărul rege arestat acolo. Bine, povestea e mult mai lungă și mai complexă. El merge în Păi invităm să citiți. Da, vă invit cu drag să o citiți, e foarte frumoasă, e deosebită. Și prințul spune, măi, ce s-a întâmplat? Păi cum, domnule, uitați, regele nostru vrea să ne omoare pe toți, a luat tot armamentul, l-a trimis pe un vas și l-a scufundat în mare. Noi acum dacă ne atacă cineva n-avem cu ce ne apăra. Păi bun, dar vouă cum vă este? Păi nouă e bine, adică, păi tu ce erai înainte? Păi cum eram capitan și acum ești profesor și îți place să fii profesor? Da, că îmi place copiii, tu, păi eu sunt agricultor acum și stau acasă, păi și îți place, da, îmi place. Păi voi sunteți nebuni la cap, înțelegeți? Care e problema? Care e problema atunci până la urmă? Gândiți-vă că noi ne pregăteam să vă atacăm cu puțin timp înainte ca el să devină rege, da? Când am văzut ce chestie ciudată și dubioasă a făcut regele vostru, am început să râdem. Dar am început să râdem frumos, pentru că ne-am dat și noi seama, am înțeles că este o prostie treaba asta cu războiul și e mult mai bine să trăim împreună. Și aveam conceptul ăsta de dezarmament global dinainte, dar este foarte frumos reprezentat prin această piesă de teatru. Mi se pare o idee extraordinară, adică tu militezi pentru pace. Așa și de fapt tot ce înseamnă să te pregătești pentru război e guvernat de frică și atunci mai bine faci ceva în direcția cealaltă. Absolut.
Și ca să facem ceva pentru iubire, te invit să ne mai cânti o melodie. Te gândești la ceva anume? Nu mă gândesc la ceva anume, nu știu, mă gândesc la ceva care îți place ție foarte tare. Poate ceva scris de tine. De fapt, toate piesele pe care le-ai cântat au versuri scrise de tine. Așa este. Ce vreau să spun este că peste 4 ani, când o să fie, eu o să te votez. Mulțumesc, Magda. Plecat-am să mă descoper printr-o 1101 de zări. Plecat-am să mă descoper printre tot atâtea stări. Pe drumul ăsta știu că nu sunt singur, pe drumul ăsta vreau să simt cum cresc. Și chiar dacă nimic nu este sigur, tot ce-mi rămâne este să iubesc. Și dă-mi, Doamne, forță să am, dă-mi Tu iubire să fiu. Și dă-mi, Doamne, forță și dă-mi Tu iubire până nu-i prea târziu. Căci drumul ăsta poate fi perfect sau neliniștit și al naibii de rău, căci toate străzile din lume nu duc la Roma, ci la tine. Deci ai grijă de ce e în sufletul tău, căci înăuntru deseori se duc războaie ascunse în castele de nisip. Dar când se mai coboară câte o ploaie, îți dai seama că doar ai pierdut timp. Și dă-mi, Doamne, forță să am, dă-mi Tu iubire să fiu. Și dă-mi, Doamne, forță și dă-mi Tu iubire până nu-i prea târziu. Plecat-am să mă descoper și mi-am dat seama că nu-i ușor. Plecat-am să mă descoper și pe drum mai că era să mor. Pe drumul ăsta răsare tot ce-i în mine, și bun și rău ideea-i s-o accept, că tot ce-i bun în omenire naște după suferință, după ceea ce-i al naibii de nedrept. Și dă-mi, Doamne, forță să am, dă-mi Tu iubire să fiu. Și dă-mi, Doamne, forță și dă-mi Tu iubire până nu-i prea târziu. Iubire și forță și credință. Îți mulțumesc și mă gândeam acum cât de important este să avem speranță. Pentru că se simte asta la tine prin toți porii, prin ochii albaștri. Și uite, te invit pentru că ne apropiem de final și pentru că, deși timpul este al nostru, cum spune și Dostoevski, acum suntem puțin condiționați de coordonatele astea temporare și spațiale de aici. Dacă ar fi să faci ceva pentru românii plecați în afară, ceva ca ei să se întoarcă aici acasă, ce ai face? Românii se vor întoarce când românilor le va fi mai bine. Sunt de părere că mulți dintre românii care sunt plecați în străinătate vor decide să se întoarcă la pensie. Dar unii nu vor putea face acest lucru sau nu vor face acest lucru din simplul fapt că, condițiile de aici nu sunt prielnice pentru trai. De exemplu, sistemul sanitar. Mulți vor decide să rămână în străinătate pentru că dacă se întorc aici le este frică propriu-zis, Efectiv, de sistemul sanitar. Românii, în primul rând, își doresc să fie respectați. Din punctul meu de vedere, în străinătate, instituțiile publice te respectă mai mult decât cele din țara noastră. Birocrația este deseori aproape inexistentă în comparație cu cea de aici. Oamenii, chiar și cei din instituțiile publice, au posibilitatea de a fi
oameni de a fi creativi. Dacă ai o problemă, un om dintr-o altă țară, nu vreau să generalizez, dar va face tot ceea ce îi stă în putință ca să te ajute să-ți rezolvi problema. La noi, din păcate, uneori funcționarul public trăiește limitat de legile țării. Legea lui îi permite doar să apese pe 3 butoane, A, B, C. Iar lui este, și are dreptate, frică de repercusiunile care s-ar putea întâmpla dacă el trece peste prerogativele sale și încearcă să facă mai mult. Ei bine, oamenii vor să facă mai mult și atât românii din țară cât și în străinătate își doresc să facă mai mult. Și avem nevoie pur și simplu să le arătăm că, băi, se poate, că mergem spre o direcție bună, spre o direcție frumoasă, există oportunități, iar românii vor fi mai mult decât încântați să se întoarcă înapoi în țară. Și ne întoarcem din nou la libertate. O libertate după care tânjim cu toții, dar care, de fapt, este la noi, este în lăuntrul nostru. Trebuie numai să avem curajul și puterea să o îmbrățișăm și să pornim ca ea la drum și să încercăm să schimbăm noi ceva la noi, cu noi. În primul rând, absolut. Și societatea noastră are nevoie, și subliniez, are nevoie ca românii să se întoarcă din străinătate. Perspectivele cu care se întorc cei care au plecat în diaspora sunt extraordinar de valoroase. Pot aduce înapoi o valoare inestimabilă. Cunosc mulți oameni care s-au întors și au reușit să-și deschidă afaceri și sunt implicați civic, da? Adică sunt oameni care știu cum pot să meargă lucrurile și nu mai sunt dispuși să trăiască cu barierele societății noastre. Și astfel sunt convins că în timp lucrurile vor merge mai bine, oamenii se vor întoarce și lucrurile vor merge și mai bine atunci când românii din diaspora se vor întoarce acasă. Așa să fie, și eu îmi doresc să se întoarcă acasă românii care sunt plecați, să le fie bine, nu doar să se întoarcă, ci chiar să poată să trăiască aici frumos și să se bucure și să aibă libertatea să facă lucruri și să creadă și să-și facă familie aici și copiii să învețe limba noastră. Și sunt puțin patriotă, dar asta este, e în noi, e sângele nostru. Și hotarele noastre sfinte, să fim uniți în cuget și în simțiri, spuneai tu într-o melodie. Da, aceasta este o melodie foarte frumoasă. Versurile nu pot fi găsite nicăieri. Piesa este scrisă de... Partea melodică a piesei este compusă de tatăl meu, dar versurile sunt ale lui Vadim Tudor. Este o combinație de două poezii, de câteva strofe, din două poezii ale lui Vadim Tudor. Iar piesa, desigur, este foarte frumoasă. Da, și cu această piesă o să încheiem, nu înainte de a vă invita să țineți minte Ștefan, Costin, Zamfir, Ignat, și acum și peste 4 ani, și să visăm, să avem speranță și să milităm pentru pace, pentru iubire și pentru libertate. Hotarele noastre, hotarele vechi, hotare închegate cu sânge în șuvoaie, lut jalnic în care dormoaște străvechi, străbunii răbojiți în cumplite războaie. Sunt ziduri de veacuri, de trudă și amar, sunt râuri de lacrimi și sânge fierbinte, sunt oase sfințite sub pietre de altar. Hotarele noastre, hotarele sfinte, să fim uniți în cuget și în simțiri, că așa a fost românul și altădată, și de va fi nevoie vom muri și om învia să mai luptăm odată. Să fim uniți în cuget și în simțiri, că așa a fost românul și altădată, și de va fi nevoie vom muri și om învia să mai luptăm odată. Înlăturăm
Păduri voi lifte și pajuri crăiești voi, hiene flămânde și hoarde barbare, rovine și baia oi tu zmărșești. Stau ziduri mărețe, eterne hotare, din ce avem al nostru brazdă nu dăm, din glia cu morții cei buni din morminte, cu pieptul, cu dinții vom ști să apărăm hotarele noastre, hotarele sfinte. Să fim uniți în cuget și în simțiri, că așa a fost românul și altădată, și de va fi nevoie vom muri și om învia să mai luptăm odată. Să fim uniți în cuget și în simțiri, că așa a fost și este tot românul. Marina Flerașu și Zamfir Ignat Ștefan Costin. am fost alături de dumneavoastră la Din grijă pentru tine, aici la Radio Da. Vă îmbrățișăm cu drag și vă dorim o seară minunată în continuare. O viață colorată, multă încredere în sine și în ceilalți, pentru că uniunea face puterea. E minunat să găsim oameni frumoși cu care să discutăm și să avem curajul să construim împreună. Suntem sătui de gâlceavă, e momentul să desenăm și să colorăm, să luăm parte și să punem piatră peste piatră pentru a construi România visurilor noastre. Așadar, să fim uniți în cuget și în simțiri.